Eram adesea geloasă pe soțul meu, deoarece el se uita după alte femei mai frumoase decât mine. Sătulă de felul în care eram, am mers la cel mai renumit psiholog pentru a-l întreba ce pot face să nu mai fiu așa. El mi-a dat sfatul care mi-a schimbat viața. Când l-am cunoscut pe soțul meu, eram tare fericită. Îmi acorda mereu atenție, îmi făcea mici surprize, mă scotea în oraș și simțeam că sunt totul pentru el. Dar cu timpul ceva s-a schimbat. Nu mai eram la fel de uniți, nu mi mai arăta că mă iubește la fel cum o făcea înainte, ba dimpotrivă, era tot mai distant și începuse să se uite tot mai des la femei mai frumoase decât mine. Când l-am surprins prima dată pe soțul meu, uitându-se după o altă femeie, am crezut că este normal. Era o femeie frumoasă, care cu siguranță ar fi atras privirea oricărui bărbat, nu doar a soțului meu, însă asta nu s-a întâmplat doar odată. Se întâmpla tot mai des. Într-una din zile am mers cu soțul